Doamne, Dumnezeule mare, nu voi lăsa să treacă nici această zi fără a-ți trimite rugăciune. Deși, din smerenie și din uimire în fața măreției tale, glasul îmi tremură uneori atunci când îți vorbesc. Credința mea în tine, Doamne, nu tremură în nici o clipă, nici măcar atunci când cele lumești mă pun la încercare. Căci eu știu puterea ta, tot așa cum tu știi nevoința mea. Dă-mi tu, Doamne, astăzi sănătate și vrednicie de a gândi, a glăsui și a făptui numai cele ce sunt întru voia și înspre lucrarea ta. Amin. Doamne, Dumnezeul meu cel bun, Sfinte Duh, dă-mi putere de a înțelege și accepta toate cele pe care nu le pot schimba și mai dă-mi curaj de a le schimba pe cele pe care le pot schimba și înțelepciune pentru a putea face diferența dintre ele. Redă-mi acum zâmbetul curat și cugetul limpede și miluiește-mă ca să-ți pot cânta slava cu recunoștință și cu suflet mântuit să pot striga. Binecuvântat este Domnul Dumnezeul meu, căci ieri necăjeam și suspinam, iar astăzi fericesc și mulțumesc Lui pentru toate. Alungă-mi neputința ce mă ține în loc și învrednicește-mă ca prin obiceiuri bune și fapte plăcute ție să înving vrăjmașul cel nevăzut ce îmi tulbură spiritul. Fie că a fost trimis el de o persoană, cunoscută sau necunoscută, sau m-a ademenit la nevoie, sau și-a făcut loc când boala m-a răpus, sau oricum ar fi apărut, spulberă-i Tu, Doamne, căile și fii-mi Tu mie ajutător și ocrotitor în toate zilele, căci doar Tu ești Dumnezeul meu și în Tine nădăjduiesc să mă salvezi. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu ești, Doamne, lumina lumii, iar cine Te urmează pe Tine nu va umbla în întuneric, ci va avea lumina vieții. Dar strâmtă este poarta și îngustă este calea care duce la viață și puțini sunt cei ce o află. De aceea, Te rog, îngăduie-mi să pășesc în urma Ta și să Te cunosc pe deplin, așa cum Tu mă cunoști pe deplin. Fii și astăzi adăpostul meu, sprijinitorul meu, mângâietorul meu și mântuitorul meu. Și dă-le tuturor creștinilor pace și bucurie în suflet. Amin. Tu, Doamne, Tu știi toate cele ale sufletului meu. Tu îmi știi nevoile și gândurile și greșelile. Și nimic din ce e al meu nu stă ascuns ție. Cu puterea binecuvântării tale am ajuns până în acest ceas și tot în tine nădăjduiesc să mă ocrotești și să mă ferești de rău și de acum înainte. Și de aceea te rog cu toată iubirea și încrederea
să-mi fii ajutător în toate cele ce mă încearcă și să îmi dai putere din puterea ta ca să pot face cele plăcute ție și în fața ta să mă arăt mereu cu duh curat, cu smerenie, răbdare, dragoste, blândețe, pace și înțelepciune, dându-mi de-a pururea seama de prezența ta. Dă-mi cuget bun, cuvință și aducere aminte de toate cu care m-ai binecuvântat. Dă-mi curăție sufletească și putere trupească. Dă-mi înțelegere, răbdare, voință biruitoare și blândețe. Ferește-mă de ispite, de oameni vicleni, de focul patimilor și de slăbiciunile sufletului. Și fii-mi tu mie apărător în fața tuturor primejdilor ce mă pândesc. Stropește-mi, Sfinte Hristoase, sărmana inimă, cu roua cea dulce și plină de viață a harului Tău. Și nu mă lipsi astăzi, Doamne, de bogăția arătată de Tine celor ce bine fac înaintea Ta, ci cu iubirea Ta înconjoară-mă și ajută-mă să răzbat în fața tuturor greutăților întru sfânt numele Tău și izbăvește-mă de toată neștiința și uitarea ca să pot vedea cu ochii noi și curați frumusețea lucrării Tale pământești și să mă pot bucura de tot ceea ce Tu îmi dăruiești. Amin. Tată Ceresc și Mângâietor al sufletelor noastre, cu încredere deplină în Tine și în puterea Ta călăuzitoare, îmi închid acum și aici, definitiv, trecutul, pentru a-mi putea elibera viitorul și pentru a face loc minunilor cu care știu că ai să mă binecuvântezi. Accept că peste toate este voia Ta și îți cer răbdare și putere pentru a nu mă mai judeca și a nu mai judeca pe nimeni. Iert toate persoanele ce cred că mi-au făcut sau mi-au dorit rău și le accept, deoarece înțeleg că încă nu au cunoscut credința adevărată. Le dezleg și mă dezleg și pe mine de orice gând necurat sau voință răzbunătoare. Și îți cer, Doamne, să-mi accepți și să-mi ștergi Tu toate greșelile, ce cu voia sau fără voia mea, poate că le-am făcut. Căci om fiind, nu pot purta povara învinuirii și nu mă găsesc vrednic, Doamne, de a putea schimba trecutul. În numele Tău sfânt, dă-mi iubire, dă-mi pace, dă-mi sănătate și fericire, căci mă încred acum că astăzi începe vindecarea definitivă a trupului, a minții și a spiritului meu. Decid să renasc într-o nouă viață, plină de iubire și de voioșie, pe care să o împart cu toți cei ce mă înconjoară, cu Tine alături, ocrotindu-mă și călăuzindu-mă
Amin.